Fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii aprilie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Fecioară. Am lipsit aproape o săptămână, am simțit nevoia să stau mai mult timp cu mine, cu familia, cu natura, însă m-am întors. Hai să vedem! Na, ca și sărit cartea, ia uite ce provocare interesantă pentru Fecioare, 4 de monede. Provocarea este să te deschizi. Este să ieși din zona de confort, indiferent care este acea zonă de confort. Vorbim despre un mod de a acționa care este stagnant, de fapt, da? Pentru că aici această persoană nu se mișcă, stă pe loc, stă pe un tron, își ține monezile la piept, ca și cum acest lucru mi-aparține, eu sunt așa și nu mă voi schimba. Cam asta este atitudinea într-un fel sau altul. Unii dintre voi sunteți provocați să vă deschideți din punct de vedere emoțional, alții dintre voi să vă deschideți să vă deschideți către ceva mai mult, pentru că nu sunteți doar atât, da? Aveți mult mai multe calități. Cam asta este ideea. Hai să vedem cu ce vine această provocare. Pași de cupe. Soarele. Interesant. 6 de spade. Și roata norocului. Da. Spânzuratul la capătul cărților. Spânzuratul, steaua și 9 de cupe. Dacă ești provocat să te miști, dacă ești provocat să ieși din zona de confort, dacă ești provocat să te deschizi și să accepti mult mai multe decât ceea ce tu cunoști, de ceea ce este pentru tine zona cunoscută, această provocare vine pentru că tu te învârți într-un cerc. De cel puțin 6 luni de zile, foarte mulți dintre voi vă tot învârtiți în același sens. Și aici este despre a schimba, într-un fel sau altul, macazul. Nu contează cu ce bagaj vii. Nu contează prin ce ai trecut. Fiecare dintre noi trecem prin evenimente. Nimeni nu are o viață liniară în care nu se întâmplă nimic. Da? Toți le avem pe ale noastre. Sau, mă rog, fiecare dintre noi le avem pe ale noastre. Ce este foarte important este că aici este nevoie să se activeze într-un fel sau altul un soi de deschidere, vine să spun, deschidere sufletească, da? Pentru că aici ești închis și aici este un mic pas către această emoționalitate. Poate Fecioarele fiind o zodie de pământ, nu sunt atât de, hai să spunem, în contact foarte mult, să zicem, într-un fel sau altul, într-un mod deschis, cu partea lor emoțională. În momentul în care ne deschidem din punct de vedere emoțional, ca și cum, da, domne, eu sunt așa, hai să rămânem la acest mesaj, eu sunt așa și ești provocat să renunți la ideea că tu ești așa, tu ești mult mai mult decât doar ceea ce tu cunoști despre tine. Asta vrea să ne spună această etalare. În momentul în care dăm un mic pas să ne deschidem, și când vorbim despre deschidere sufletească, eu nu vorbesc despre te duci la vecinul, îi dai o îmbrățișare, vai vecinul, m-am deschis în zen, vreau să fiu mai nu știu cum. Nu! Aici vorbim despre ok, îmi dau voie să fiu mai curios în legătură, pentru că pajii sunt curioși, toți sunt foarte curioși, sunt ca niște adolescenți, da? Energia pajilor este de un adolescent curios care vrea să știe și de aia și de aia și de aia. În momentul în care mă deschid să fiu un pic mai curios către tot ce există, dacă vrei, în acest univers, da? Începând de la, nu contează, de la, nu intrăm aici în filozofii, da? Începând cu pur și simplu prezentul, domne, a răsărit soarele de dimineață, mă deschid către căldura soarelui, da? Încerc să fiu deschis către creativitate, încerc să
Văd lucrurile cu mai multă, cu mai mult optimism, cu mai multă voioșie, cu mai multă bucurie, da? Deci deschiderea este pe partea asta, nu vorbim de a te duce să dai îmbrățișări pe stradă, da? De-aia spun că nu contează cum a fost, cât de traumatică a fost viața ta, cât de complicat a fost prin ce ai trecut. Important e să schimbi macazul, da? Ca să descoperi în tine că ești mult mai mult decât ceea ce tu crezi într-un mod rigid că ești. Este o autodescoperire, îmi vine să spun, pentru unii dintre voi. Ceva se va schimba în viața voastră dacă vă deschideți. Vin schimbări. Aici ca și cum trebuie să faci anumite sacrificii în ceea ce te privește ca să poți să vezi schimbări palpabile în viața ta. Pentru că ceea ce cunoști deja e ca și cum e rigid. Ceea ce cunoști e rigid. Nu există flexibilitate în ceea ce cunoști. O țin aici pe mea. Doamne, ține moneda asta și aici, sub fundul acestei persoane, are un cufăr. Deci aici toată averea ta, între ghilimele avere, da? Tot ceea ce tu deții, este strict rigid. E al meu. Altceva decât atât nu există. Însă aici ești provocat să deschizi brațele, să te ridici de pe acel cufăr și să te deschizi către ceva mai, către o altă atitudine, mai optimistă și mai deschisă, îmi vine să spun. Lasă ce a fost, nu mai contează, deschide-te schimbării, îmi vine să spun. Schimbare de percepție, de mentalitate. E nevoie să facem sacrificii. Schimbările nu vor veni. Hai să le numim de pe azi pe mâine. Da? Astea le vom vedea. Încă se mai pot întâmpla suișuri și coborâșuri în viața ta, însă probabil că dacă schimbi atitudinea, vei vedea lucrurile diferit. Vei vedea că poate nu te mai sufoci, pentru că aici avem, într-un fel sau altul, traume, da? Nu te vei mai sufoca. Vei fi ca și cum pregătit, dacă vrei, pentru a se întâmpla ce-o fi că va trebui să se întâmple în viața ta. Interesant. Hai să vedem surpriza pentru voi. Ok, 2 cărți și la voi. Mai au cam tot sărit 2 cărți cam la toate zodiile. Avem eremitul și avem 9 de cupe. Ca surpriză este tot o... E ca și cum aici este despre tine. Tu te vei surprinde cu nevoia de a sta mai mult timp cu tine, de a face o introspecție foarte intimă și foarte profundă în cine ești tu cu adevărat. Cum stai la categoria autostimă, cum stai la categoria respect de sine, iubire de sine, că asta se numește, nu? Autostimă. Hai să vedem. Poate fi un proces de izolare în care, uite, faci și tu ca mine, te afectează și pe tine planeta Neptun, vrei să stai mai mult timp cu tine. Foarte bine așa. Cavaler de spade, împăratul, wow, soarele și aici, foarte tare. Și mai avem încă 3 cărți. Cavaler de monede, 2 de bâte și regină de bâte. Ok, la capătul cărților, hai să vedem ce avem. Forța. Văd destul de multă, hai să o numim rigiditate. Avem 3 cărți care ne vorbesc despre rigiditate și avem cavalerul de spade, care ăsta e foc și pară. Ăsta scoate din el, fără filtru, fără nimic. Face mult rău cu limba, îmi place mie să zic. Adică are limba ascuțită, da? Ca să nu interpretăm greșit ce vreau să zic. Dacă tu într-un mod surprinzător vei simți nevoia să stai mai mult timp cu tine, fă-o. Pentru că în capul tău văd foarte multă agitație.
E ceva ce te provoacă, e ceva ce te ațâță, e ceva ce te ține în tensiune, în gardă, într-un fel sau altul. E ca și cum aici, la nivel mental, ești pregătit de luptă sau de ripostare în orice moment. Ai nevoie, într-un fel sau altul, de o anumită disciplină mentală, vreau să spun. E momentul să te liniștești din punct de vedere, de-aia spun că poate te vei simți, fără să-ți dai seama, vei simți că ai nevoie să stai singur, să te izolezi, să n-auzi de nimeni, să nu vezi pe nimeni în perioada asta, pentru că ai nevoie să-ți disciplinezi mentalul. Fecioara este un semn de pământ, însă sunteți guvernați de Mercur, voi sunteți foarte, foarte, dați foarte multă, din punct de vedere mental, aveți o agitație mentală foarte mare și aveți nevoie să o disciplinați într-un fel sau altul, să vă disciplinați din punct de vedere al gândurilor. Avem analogia soarelui care ne vorbește despre eliberare, vindecare și despre iluminare într-un fel sau altul. Soarele este astrul care aduce lumină, da? Ceva vei descoperi în tine în timpul ăsta în care vei sta singur cu tine. Poate unii dintre voi veți ajunge la anumite, hai să le numim concluzii dacă vreți, că trebuie să începeți să faceți un mic pas către a hai să spunem așa, a vedea lucrurile, nu neapărat a vedea lucrurile diferit, ci concluzia la care ajungeți este că trebuie să începeți să faceți și voi eforturi, să faceți planuri, pentru că aici e ca și cum unii dintre voi reacționați pe moment, luați decizii pe moment, nu vă luați timpul necesar. Foarte interesant pentru o fecioară să facă așa ceva, însă nicio fecioară nu e ca cealaltă. Pentru că aici este vorba despre, ok, dacă eu ajung să înțeleg ceva în această stare de izolare în care simt nevoia să stau, voi înțelege că ține foarte mult de modul în care eu aș putea să încep să investesc în mine. Modul în care eu pot să încep să mă văd pe mine ca fiind o persoană care poate, din acest punct al vieții mele, pentru că pentru mine personal doiul de monede reprezintă momentul zero în care am ajuns acum, în 2025, aprilie 2025, sunt într-un loc, sunt într-o situație. Am ajuns, inclusiv putem să vorbim de o vârstă, am ajuns la o vârstă în care nu mai vreau aceleași lucruri ca în trecut, vreau altceva acum. Aici avem, persoana asta are globul pământesc în mână și ca și cum își dorește altceva, își dorește mult mai mult. E un soi de ambiție, însă ambiția nu se poate împlini singură, da? Pentru că dacă sunt în momentul zero al vieții mele și spun vreau altceva, ce vreau? Ce investiții pot să fac aici cu cavalerul de monede către a ajunge să-mi împlinesc acele planuri de acea dorință de mai mult sau de mai bine? Are legătură cu regina de bâte, are legătură cu, de ce nu, pentru unii dintre voi cu partea spirituală, pentru alții dintre voi cu încrederea și... Dar nu încredere, că nu vorbim neapărat doar de încredere din punct de vedere al autostimei sau a iubirii de sine, vorbim despre încrederea în încrederea că lucrurile funcționează în viața mea sau eu atrag sau materializez în viața mea, pentru că ea este, regina de bâte e singura care poate să materializeze cu adevărat. Are puterea interioară să manifeste, pentru că avem pisicuța neagră aici, este mica vrăjitoare, dacă vreți, între ghilimele, care
poate să manifeste în viața ei tot ceea ce își dorește. Dar ca eu să ajung pe această poziție a reginei de bâte, am nevoie să știu unde sunt în viața mea în momentul de față, am nevoie să știu ce investiții trebuie să fac în mine, din punct de vedere spiritual, de ce nu, ca să pot să ajung să manifest ceea ce de fapt îmi doresc. Pentru că dacă mintea mea este tot timpul agitată și are nevoie de o disciplină, este clar că trebuie să fac o muncă interioară, atât emoțională cât și mentală, ca să pot să mă iluminez, să știu încotro merg, să știu încotro vreau să ajung și să știu ce investiții trebuie să fac ca să ajung acolo. Da. Cam asta este ideea foarte mistică aici la voi. Avem această conotație de rigiditate și de ego, am spus mai devreme. Rigiditate am spus, da? Ego nu. Ego spun acum, pentru că eremitul știe doar un singur drum, caută doar o singură soluție, însă aici nu e vorba despre asta. Împăratul este foarte sigur pe el și este foarte rigid, are această armură sub aceste haine roșii, care ne arată această rigiditate în care el e stăpânul într-un fel sau altul, iar Cartea Forței ne arată controlul, manipularea de care suntem capabili, inclusiv cu noi înșine, da? Să ne controlăm. Ce ar trebui să ne controlăm sunt instinctele animalice în care să atacăm. Nu trebuie să ne controlăm, să-i controlăm pe ceilalți. Primul lucru care trebuie să-l facem este pe noi să ne controlăm. Faptul că avem o conotație de rigiditate ne arată faptul că poate pentru tine va fi o mare surpriză să zici nu mai vreau să văd pe nimeni o perioadă, am nevoie să stau singură. Însă este pentru o căutare interioară pe care o vei găsi. O vei găsi și vei ști, poate va dura câteva luni această concluzie la care vei ajunge, poate nu o să fie de pe o zi pe alta, însă important este că se va întâmpla. Da, cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!